la Baia Ningea și era frumos, așa cum povești. Zice, la noi plouă și e urât. Nu e urât. Suntem sănătoși. Amin. Avem viață. Dumnezeu este cu noi. Și vremea face parte tot din Dumnezeu ne udă pământul, ne binecuvintează pământul ca să ne dea roade. Haideți să rugăm să ne binecuvânteze și cu cuvântul Său. Și să vorbească inimii noastre în ceea ce avem noi nevoie fiecare. Pentru că avem nevoie de cuvintele lui Dumnezeu. Da. Tatăl nostru care ești în cer, te iubim, Doamne, și îți mulțumim mult pentru tot ceea ce faci pentru noi. Da, da. Mulțumim pentru că ești prezent în locul acesta. Amin. Mulțumim pentru dragostea ta și bucuria pe care ne-ai pus-o în inimă. Da. Și te rog, Tată, în numele Lui Iisus Hristos, vorbește inimii noastre, Doamne. Avem așa mare nevoie de Tine. Da. Avem mare nevoie de numele Tău Sfânt. Da, da. Amin. Într-o zi, o fetiță se juca prin cameră, taică-sul încerca să se uite la televizor și ea tot timpul venea la el tot felul de întrebări. Nu știa ce să facă să scape de ea. La un moment dat a luat o pagină dintr-o revistă ce i-a plecat acolo la mână. Când ea a plecat într-o mică pauză de asta, a rupt o bucățele și data următoare când a venit la el, i-a zis, ia, uite, hârtiile astea și pune la loc imaginea. Și a zis că o să scape de ea, că era un articol ce până potrivește ea pe acolo toate chestiile. Și fetița a venit foarte repede înapoi. Și a rămas uimit. Zice, cum de ai reușit să pui așa de repede bucățelele înapoi? Zice, foarte simplu. Pe partea cealaltă era un desert cu Domnul Iisus. Și tot ce a trebuit să fac cu Domnul Iisus și cu lumea, cu pământul, tot ce a trebuit să fac este ca să pun pe Domnul Iisus în ordine și imaginea cu el și atunci toate lucrurile s-au aliniat. Și într-adevăr, dacă Domnul Iisus este în centru și ne ghidăm după El, toate lucrurile se aliniază ușor. Amin. Da, toate lucrurile se pun în ordine ușor, dacă ne uităm la chipul Domnului Iisus Hristos. Și El a spus că ferice de cei ce cred, fără să-L vadă. Noi ne uităm la fața Domnului prin credință. Amin. Noi știm că El este aici prin credință. Amin. Pentru că a promis, iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Da? Nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi, spune Domnul. Emanuel înseamnă Dumnezeu este cu noi. Și aș vrea să citim puțin din Evrei 12, versetele 1 și 2 deocamdată. Și Dumnezeu ne îndeamnă să ne uităm la chipul Domnului. Și noi, dar, fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Încă o dată, versetul 3. Uitați-vă, dar, cu luare aminte la Cel ce a suferit. Din partea păcătoșilor o potrivire așa de mare față de sine, pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele voastre. Amin. Dumnezeu ne-a așezat pe pământ și suntem într-o continuă alergare. Noi nu ne oprim. Eu și cu fratele Ovidiu, când venim de la Baia, când ne întoarcem, fiecare săptămână facem drumul acesta și tot timpul facem cu bagaje. Și parcă tot timpul ne aducem aminte că suntem într-o călătorie. Și e bun acest exercițiu, pentru că niciodată, cum să spun, nu te așezi, nu te relaxezi într-un fel. Știi că nu ești acasă. Că ești pe drum. Amin. Și drumul spre cer, spunea un cântec, este plin deseori, plin și lacrimi în loc de flori. Să înaintezi pe el nu e ușor. Dar avându-l pe Domnul Iisus la capătul tunelului, avându-l ca țintă, avându-l ca și călăuză, atunci drumul acesta devine mai ușor. Pentru că niciodată nu suntem singuri. Și El ne spune ca să înaintați, dați la o parte orice piedică și păcatul care se ne înfășoară așa de lesne, așa de ușor.
ca să înaintăm pe drumul acesta, de multe ori vor fi piedici de tot felul. Unele sunt atracții, unele sunt ispite care încearcă să te devieze de la calea cea dreaptă. Altele sunt îngrijorări, sunt probleme, sunt necazuri, care de asemenea încearcă să te împiedice și să facă să nu te mai uiți în sus, să te uiți la problemele respective. Și altele sunt păcate, care Biblia spune că ne înfășoară. Am în minte imaginea înotului în Dunăre, pe unde sunt ierburile acelea. Au murit foarte mulți oameni necați în Dunăre, pentru că în momentul în care au ajuns la acele ierburi, știți despre ce vorbesc, da, acelea, ei au început să se sperie și să se zbată. Și în momentul în care te zbați, alea mai repede te leagă de mâini, de picioare și mori. Și știind lucrul acesta, s-a întâmplat și mie de vreo 2-3 ori, când înnotam în Dunăre, să mă ducă curentul spre acea zonă unde erau ierburile. Și efectiv, singurul lucru pe care îl făceam, lăsam picioarele ușor, deci drepte, nici măcar nu mișcam, decât extrem de ușor din ele, și din mâini dădeam foarte ușor și mă îndreptam spre apa limpede. Asta este și cu păcatul. Păcatul te înfășoară ușor, mai ales dacă te sperii și nu te uiți la Hristos și nu-i ceri ajutorul, El te poate înfășura fără să ne dăm seama. Prima dată, acele alge, acele ierburi te mângâie. E o senzație foarte plăcută. Ești în apă și ceva foarte moale te mângâie pe tot corpul și de fapt este ceva mortal. Pentru că cu cât înainte spre ele și cu cât te afunzi în ele mai tare, cu atât ai șanse mai mari să mori. Păcatul este la fel de multe ori. Nu este, cum să spun, nu vine Satana cu o secure și zice, fă cum îmi spun eu, că dacă nu... Așa, ci vine cu atracții, vine cu ispite, vine cu lucruri care ne pot înfășura. Păcatul Evei a început în momentul în care a început să cocheteze cu cel rău și să asculte la el. Oare chiar a zis Dumnezeu să mâncați din el? Și atunci ea a adăugat ceva la cum. Da, a zis nici să nu ne atingem. Dumnezeu nu este să nu se atingă de pom. Hai să nu mâncați. Clar. Și, deci, în momentul în care eu stau să discut, să negociez dacă fac sau nu fac, eu sunt pe cale să cad într-un anumit păcat. Totul începe cu un gând. Rare sunt păcatele care se întâmplă deodată. Sunt și astfel de păcate la care nu prea ai timp să te gândești. Invidia este unul dintre ele. Poate să apară un sentiment rău deodată. Nu stau să mă gândesc ce are ăla și așa, ci poate să apară deodată. Mânia, de asemenea. Cineva spunea că primele 40 de secunde, dacă te lupți cu sentimentele negative, cu mânia, poți să biruiești. E o mică negociere, dar nu mai mare de 40 de secunde. Și eu am practicat chestia asta, vreau să știți. Deci e suficient timp cât să negociezi cu tine dacă alegi să te mâni sau nu. Să știți. Dacă ți-aduce aminte să negociezi, că dacă nu, dacă te cazi în gândurile negative și te-ai mâniat, nu mai ai timp. Deci te trezești pur și simplu în starea aia și poți să stai și zile în șir. Că nu ești în ea. Și mânia este un păcat. Biblia spune, mâniați-vă și nu păcătuiți. Te conduce la alte păcate. Deci sunt și astfel de păcate care apar repede. Cineva mai spunea că mânia, sexul și foamea pot fi controlate din creier. Dar ca să le controlezi, trebuie să-ți propui să faci lucrul acesta. Știți? Dar sunt și altele care te iau prin învăluire. Spunea un frate care se întorsese la Dumnezeu și a fost alcoolic, tot scăpate, dădea iama la băutură. Și am avut și noi situații de asta. Drumul spre biserică ducea pe lângă o crâșmă. Se abținea el la dus, n-a venit la biserică. Când se întorcea, iară cădea în păcat. Și spunea la pastor, frate, nu știu ce să fac. La care pastorul la un moment dat i-a spus, frate, ia-o pe altă stradă. Nu mai trece pe acolo. Pentru că în momentul în care se apropia de crâșmă, deja negocia, mă duc să bea un suc, las că nu nimica, și e un păcat care întunecă mintea în momentul în care te înveți. Deci se întunecă mintea. Și așa că iau pe altă stradă. Și la fel și noi. Deci trebuie să ocolim noi ierburile acelea care ne pot agăța. Chiar inclusiv gândurile, să știți, gândurile
inclusiv gândurile murdare, gândurile erotice, le controlezi de la început. Vezi când te aluneci încolo și înapoi în masa faună și nu intri pe ele. Deci toate păcatele pot să fie, cu ajutorul lui Dumnezeu, evitate. Țineți minte când a păcătuit Cain? Dumnezeu l-a cercetat, vrea să-l omoare pe Abel, era foarte mânios pe el și Dumnezeu s-a dus la el. Cain, ce faci? Ai grijă. Păcatul pândește la ușă, dar tu să-l stăpânești. Sunt cuvintele lui Dumnezeu față de un copil al său. Păcatul pândește la ușă, cel rău dă târcoale și el știe că nu ne poate face să pierdem binecuvântarea lui Dumnezeu decât prin păcat. Noi nu putem pierde binecuvântarea lui Dumnezeu decât așa. Că trece prin încercări, cum a trecut Iov, dar el nu și-a pierdut binecuvântarea. L-a testat Dumnezeu, l-a încercat, l-a lăsat pe cel rău să facă ce vrea și l-a testat, dar el tot sub binecuvântarea lui Dumnezeu a rămas. Pe când Adam, când a păcătuit cu Eva, ei au ieșit din binecuvântarea lui Dumnezeu. Deci să lăsăm păcatul, să dăm la o parte și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Cu stăruință înseamnă să nu mă opresc. Ați văzut că și atleții, când au un maraton, nu se opresc, că mai încetinesc ritmul, că se mai odihnesc, dar trebuie să alergăm cu stăruință. Spre să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre. Iisus Hristos, El este și căpetenia credinței noastre și Cel care ne desăvârșește, ne perfecționează. Mesajul pe care l-am primit de la Dumnezeu pentru biserică dimineața aceasta, pentru biserică, este dintr-un psalm. Și sunt atât de multe lucruri pe care un om neprihănit trebuie să le facă și o să citim imediat, încât am zis, eu nu pot să spun asta de la început, că lumea se va concentra numai la să fac eu. Și Dumnezeu a spus, voi prin har ați fost mântuiți, prin credință, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Sunt niște condiții pentru a ajunge în Împărăția lui Dumnezeu, sunt niște fapte, într-adevăr, pe care noi trebuie să le facem. Biblia spune că nimic întinat nu va intra în Împărăția lui Dumnezeu, nimeni care trăiește în minciună și în spurcăciune și minciună, da? Dar dacă eu nu le fac uitându-mă la Hristos, dacă nu le fac gândindu-mă la dragostea Lui cea mare de pe cruce, cad în legalism. Nu este cum să spun, știți? Nu mai este o relație de dragoste, e o religie. Sunt mulți oameni care au o religie și țin reguli și dogme și țin posturi și câteodată ne fac de rușine. Că au mai mult autocontrol decât noi, poate. Vorbesc despre mine. Mă refer la posturile ortodoxe, cu care nu sunt în totalitate de acord, pentru că includ mai multe lucruri și sunt lungi. Din punct de vedere al alimentației ar fi bune, dar din punct de vedere sexual pentru soț și soție nu sunt bune. Știu cazuri concrete care au fost afectate de aceasta și probabil că mai sunt și alții în zilele noastre. Asta este situația. Deci ne pot face de rușine în anumite lucruri, dar ce privește legalismul nu e bun. Deci să fac numai că trebuie să fac. Întrebarea este de ce fac ceea ce fac? Doresc și pentru că îl iubesc pe Domnul Iisus Hristos. Îl iubesc pe Domnul Iisus. Pentru că El și-a atins mâinile pe cruce pentru mine. Pentru că n-a zburat de pe crucea aia. Pentru că a purtat crucea în spate, când pica sub ea de durere și de greu ce era, nu s-a oprit. Și n-a zis, Doamne, gata, nu mai. A zis, Doamne, totuși facă să-mi băiata. Și s-a gândit la noi. Dacă eu nu cedez, dacă eu nu duc crucea până la capăt, omenirea nu are nicio șansă. Eu sunt singura lor speranță, singura lor șansă. Și de asta vreau să-L ascult pe Dumnezeu și pe Domnul Iisus Hristos, pentru că îl iubesc. Și nici asta măcar nu vine de la noi. Spune, noi îl iubim, de ce? El ne-a iubit mai întâi. Biblia spune că nici măcar un gând bun nu poate să vină de la noi din firea pământească. Și un gând bun, sau un sentiment bun, sau o faptă bună pe care o facem, tot Dumnezeu ne călăuzește la aceasta. De aceasta am vrut să pun fundamentul pentru psalmul pe care îl vom citi din aceste versete și să ținem minte. Deci să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, pentru bucuria care era pusă înainte, atenție, bucuria suntem noi.
Asta este bucuria care era pusă înainte. A suferit crucea, a desprețuit rușinea și își șade la dreapta scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Scrie în Isaia 53. Va vedea o sămânță de urmași și se va bucura rodul muncii sufletului său. Aceștia suntem noi și toate generațiile de creștini care s-au întors la Dumnezeu prin jertfa sa. Și a suferit crucea și a desprețuit rușinea. Și acum Dumnezeu l-a înălțat foarte mult. Uitați-vă dar cu luare aminte la cel ce a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare față de sine, pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele voastre. Acum vom citi Psalmul 15, dar să știți că ne vom mai întoarce la Evrei. Aș vrea să citim Psalmul 15, care are 10 condiții să intri în Împărăția lui Dumnezeu, să te sui la muntele lui cel Sfânt. O să întreb, dar ce? A plătit Domnul Iisus Hristos acolo? A plătit. Și El ne aduce. De asta am și vrut să ne uităm țintă la Hristos, nu la lucrurile noastre. Dar haideți să vedem ce ne spune Psalmul 15. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Se întreba David. Cine va locui pe muntele Tău cel Sfânt? Cine va locui? Vedeți? Nu cine te va vizita. Cine va vedea. Cine va locui? Și apoi ne spune, cel ce umblă în neprihănire. Cel ce face voia lui Dumnezeu. Și spune adevărul din inimă. Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său și nu aruncă o cara asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu-și ia vorba înapoi dacă face un jurământ în paguba lui, el nu-și dă banii cu dobândă și nu ia mită împotriva celui nevinovat. Cel ce se poartă așa, nu se clatină niciodată. Amin? Amin. Amin. Deci prima condiție este să umblu în neprihănire. Nu să fiu neprihănit din când în când. Neprihănirea mi-a dat-o Dumnezeu, dar El spune să trăiesc viața de zi cu zi în curăție de inimă. Haina să-ți fie curată în orice vreme. S-a pătat cu ceva, îmi revin și umblu în neprihănire. Rog pe Domnul Iisus să mă ierte și umblu în neprihănire. Cel ce face voia lui Dumnezeu. Cel care spune ca și Domnul Iisus, totuși, voia ta, nu voia mea. Ca să fac voia lui Dumnezeu trebuie să o caut, trebuie să o doresc și să știu că voia lui Dumnezeu este bună, plăcută și desăvârșită. Și nu fac voia mea, nu fac voia altora, ci întotdeauna îmi pun întrebarea care este voia lui Dumnezeu pentru acest lucru. Același va locui în cortul lui Dumnezeu. Deci, cel ce spune adevărul din inimă. Nu doar că nu minte, dar când spune adevărul, îl spune din inimă. Și noi putem să spunem adevărul din inimă și adevărul Evangheliei. Din toată inima să spunem oamenilor, există speranță, există viață după moarte. Oamenii câteodată nu se gândesc la viața veșnică aici și acum. Și vă spun sincer că toată și eu mă gândesc așa. Mă gândeam când ne rugam pentru doamna Ionelia, Doamne, să trăiască, să fie cu familia, să fie cu copiii și după aceea Dumnezeu îmi direcționa gândirea, roagă-te și pentru sufletul ei. Că viața este termină, e scurtă. Și mă direcționa efectiv în rugăciune când greșeam. Pentru că adevărul este că și 100 de ani dacă trăiește cineva și sănătos, bun și are de toate, 100 aia de ani, până la urmă se termină. Și tot trebuie să dai față în față cu Dumnezeu, cu veșnicia și spui, ok, ce am făcut pentru Dumnezeu? Am trăit cu El, m-am încrezut pentru El, m-am încrezut în El. Deci să spunem adevărul din inimă. Și adevărul unii altora, în dragoste. Știți că uneori putem să spunem cu năduh, așa, din toată inima, dar ceva să omoare omul. Nu în sensul acela, da? Ci într-un sens pozitiv, duhovnicește. Chiar așa ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Apoi spune, acela nu clevetește cu limba lui, nu bârfește. Trebuie să ne propunem lucrul acesta. Deci să nu bârfim. Tot așa
așa vreau să vă mărturisesc. Câteodată, nu știu, eu nu știu lucruri despre oameni, că nu mă interesez, cum să spun. Și câteodată când intră câte cineva în câte o vârfă, mă bucur și eu câteodată, că mai aflu câte ceva. Dar întrebarea este, e adevărat ce spune persoana aceea? E bun? Că vârfa nu e bună. Când vârfește cineva, spune ceva rău. Când laudă, e altceva, e altă treabă. Dumnezeu să o ierte, mama, cred că a iertat-o. Nu vârfea. Ea nu vorbea despre oameni. Nu avea treabă. Poate cine știe, peste ani și ani aflam ce i-a făcut cineva. Nici măcar să se plângă. Să-mi spună, uite, mi-a făcut, știți? Și e o chestie foarte bună. Pentru că Dumnezeu ne spune să nu bârfim cu limba noastră. Dacă pot să spun lucruri bune despre cineva, să le spun. Dacă nu, să nu le spun cu limba mea și eu vreau să merg puțin mai departe, nici să nu primesc bârfe, pentru că nu știm dacă sunt adevărate și ne putem face părtași la a judeca greșit pe cineva, la a ne schimba părerea. Ne spune mai jos, nu face rău semenului său și nu aruncă o cara asupra aproapelui său, nu jignește pe cineva, nu-i face o reputație proastă. Deci sunt foarte legate aceste lucruri care se pot face cu gura noastră. Pot să spun adevărul din inimă sau pot să bârfesc. Și pot să fac rău și rău în multe feluri, dar se poate face foarte mult rău și cu gura noastră. Putem face rău oamenilor bârfindu-i, putem face rău oamenilor denigrându-i sau ocărându-i sau jignindu-i. Să fim atenți la ce facem cu gura noastră, ce rostim cu limba noastră. Ele sunt multe rele aici, când zice nu face rău semenului său. Practic trebuie să avem în mintea noastră să nu facă rău oamenilor. Pur și simplu. De oricare ar fi el, să nu mă ating de drepturile lor, să nu le fac rău. Deci acesta este copilul lui Dumnezeu. Dacă pot să-i fac un bine, asta este cel mai bine, că nici indiferent să zic, Doamne, dar mi-am făcut și eu rău. Bă, dar bine i-ai făcut, știți? Deci că este și reversul celălalt. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. Dumnezeu ne spune în altă parte să cinstim pe toți oamenii. Care este echilibru? Să discern, să deosebesc, să nu laud pe cel rău. Așa scrie Biblia, că cel ce laudă pe cel rău și se poartă rău cu cel bun, îl blastămă popoarele. Pentru că el numește rău bine și binele rău. Înțelegeți? Nu în sensul să îl disprețuiesc, să mă văd mai mare decât acela care e venit de disprețuit, dar să fac deosebirea dintre ei și neapărat să cinstesc pe cei ce se tem de Domnul. Că poate unul care se teme de Domnul nu fi într-o funcție așa de mare ca ăla vrednic de disprețuit și pe ăla laud și așa și pe ălalt îl pun deoparte. Înțelegeți? Trebuie să fim corecți și în gândirea noastră și în cinstea pe care ne dăm unii altora. Ce înseamnă să cinstesc pe cei ce se de Domnul? Să-i respect, să-i apreciez. Să le arăt aprecierea mea. Îmi vine în minte că era înainte expresia asta că hai să te cinstesc cu o cinseacă. Și te cinstea, îți făcea cinste. Da? Sau te duci undeva la pizza, hai că fac eu cinste. E un mod de a dărui ceva celuilalt în sens de apreciere. Cam ceva de genul ăsta, știți? Și este bine să avem această atitudine de respect, de cinste, de apreciere. Mai ales este pentru copii care își cinstesc părinții, vor avea parte de mare binecuvântare. Dar și noi să ne cinstim unii pe alții, ca și copiii lui Dumnezeu, să ne respectăm, să ne apreciem unii pe alții. Foarte legate sunt unele de altele, să știți. Foarte legate. Că dacă eu bârfesc pe cineva, mai pot să-l cinstesc. Dar dacă îl judec, mai pot să-l respect. Nu respect. Prin faptul că eu l-am bârfit, arăt că nu respect persoana aceea. Mai e o bârfă între pocăiți? Hai să ne rugăm pentru. Așa începe bârfa pocăiască. Hai să ne rugăm pentru sora cu tare, că uite face asta. Întrebarea este, te-ai dus la sora? Te-ai rugat-o înainte singur? Ai vorbit cu sora respectivă? Știi? Da. Și se umple biserica. Țin minte și acum, nu o să uit niciodată la adunare generală pe care am avut-o la Casa Tineretului, că
când erau niște fete care umblau cu bârfe prin toată biserica și a întrebat la un moment dat pastor Bogdan, nu auzise bârfele, le-a auzit mai la final. Și noi la fel, un grup din... Și a zis, mai e cineva care n-a auzit bârfele astea, că toată lumea. La care ridică mâna fratele Sabin, să-l ierte Dumnezeu că zice, eu, soră, că am stat la țară. Numai din cauza asta scăpase de bârfe, dar în rest toată biserica era țesută, numai cu bârfe. Dumnezeu ne-a scăpat și sper să ne țină în continuare și să nu ne bârfim unii pe alții. Bine? Dacă ne putem aprecia, dacă ne putem ajuta, dacă am curajul să spun la cineva, dacă nu mai bine mă rog și trag din gură. Dacă nu pot să-i spun adevărul în dragoste, să-i spun, frate, uite, soră, uite, aici cred că ar trebui să lucrați, măcar nu mai duc la altul să mă încarc și pe ăla cu... Știți? Să fim foarte atenți la asta. Vor fi și situații în care poate nu vom putea spune persoanei aceleia adevărul din diverse motive. Am o încurajare foarte mare, dacă chiar doriți ca persoana aceea să se schimbe, spune în Biblie, rugăciunea din cămăruța mea va primi răspuns. Da? Și eu am avut situații în acestea în care poate din respect față de cineva sau pur și simplu nu puteam să spun un anumit lucru, dar lui Dumnezeu puteam să îl spun. Și am zis, Doamne, poți să faci o schimbare. Și a făcut-o. Vă spun, funcționează 100%. Rugăciunea din cămăruță, Dumnezeu vede în ascult și funcționează 100%. Dacă cu adevărat vrem schimbare. Dacă vrem să avem discuții, aia e altă treabă. Sper să nu vrem. Ok. O altă condiție. Nu-și ia vorba înapoi dacă face un jurământ în paguba lui. Nu se răzgândește. Fac o promisiune, între timp lucrurile se schimbă, îmi ia vorba înapoi. Biblia spune și mai ales promisiunile făcute lui Dumnezeu. Spune să fii atent, să nu fii nebun la cap. Mai bine nu faci o promisiune decât să nu te ții de ea. Te gândești bine, să faci calcule, poți să te ții. Fă-o, dacă nu, nu. Pentru că spune lui Dumnezeu, nu-i plac oamenii fără minte. Deci asta înseamnă că eu nu m-am gândit. Nu înseamnă că sunt nebun sau prost. Înseamnă că nu mi-am folosit mintea. Mă gândesc, Biblia spune, îți faci socoteala. Dacă vrei să faci o casă, o să țin, o să duc până la capăt. La fel este și cu promisiunile. În special și oamenilor, că omul ăla poate contează pe promisiunea mea și între timp mă răzgândesc că nu mai îmi convine. Știți? Mai bine nu mă fac ezaj, mai bine nu promit, decât să promit și după aceea să nu... Acum, poate că vom mai greși, dar să nu fie un obicei. Înțelegeți ce vă spun? Că toate lucrurile astea pe care eu le zic aici, e posibil ca fiecare dintre noi să ne încălcăm o dată sau de două ori, sau... dar nu rămân în ele. Nu rămân în ele. Mă rog la Dumnezeu să mă ierte, rezolv problemele cu frații, cu surorile, cu oamenii, cu cine e greșit și îmi văd de alergare înainte spre Iisus Hristos, pe ținta mea. De asemenea spune, El nu-și dă banii cu dobândă și nu ia mită potriva celui nevinovat. Două lucruri legate de bani. Vorbeam cu fratele Ovidiu, care e diferența dintre un cămătar și bancă? Și Ovidiu zice, niciuna. Niciuna mie. Dar niciuna nu-i bună. Sau amanet. De ce? Pentru că, bine, și ajută pe mulți. Eu nu zic că e ok. Legal, să zic așa. Dar sunt și o mulțime care își pierd casele, care își pierd pentru că nu și-au făcut calculele bine. Sau când se duce cineva la amanet, nu se duce de drag. Se duce pentru că poate altfel să se descurce în momentul acela. Dar el poate că își pierde obiectul la care ține foarte mult. Ei, și eu am așa o părere personală că lucrurile acelea pe care omul le regretă, că le pierde, nu sunt prea bine cuvântate. Și e un echilibru în asta. Poți să ajut pe cineva, poți să-i dau bani cu împrumut. Ok. Dacă știi că ți-i dă înapoi, poți să dai cu împrumut. Dacă știi că nu-i mai dă, că știm că nu-i mai dă, dă cât poți să te lipsești de ele. Spunea pastor Bogdan, dă o sumă de care te poți lipsi. Și am practicat asta. A venit o soră care nu prea venea pe la biserică și mi-a cerut o anumită sumă și am putut să eu dau. Nu era o sumă mare. N-am mai văzut-o de atunci. Măcar a scăpat un prieten fals. M-a costat banuțul ăla, bănuțul ăla, dar nu era o sumă după care să jelez, știți? Înțelegeți? Nu știu, se înțelege principiul acesta. Dar cât aș putea să mă lipsesc dacă știu că nu mai îmi dă bani înapoi? Mă rog, dacă nu vreau, nu dau și cu asta, basta. Dacă simt că nu trebuie să-i dau. Fiecare avem discernământ înaintea lui Dumnezeu și putem să facem. Așa am scăpat de niște vecini de la țară, veneau tot timpul la mamă și dau bani, eu stăteam la Severin și nu mai dădea. Și când mă ducea, mama se plângea la mine.
Au venit la mine să-mi ceară bani când m-am mutat. Le-am dat prima dată o sumă mai măricică de care mă puteam lipsi. Nu mi-am mai dat-o, bineînțeles, înapoi. Și m-a lăsat o perioadă mai lungă, nu ca Soraya pocăită de 9.000 de lei. Au venit totuși după aceea, tot după bani, nu de altceva. Și am dat o sumă și mai mică. Și când a văzut că nu se alerg cu nu știu ce, n-au mai venit. Asta e o experiență de-a mea. Acum dumneavoastră le faceți fiecare. Dar am auzit și de o altă experiență care cineva a dat o sumă mare de bani, în lei, la cineva din familie. Și a trecut câteva luni, au trecut jumătate de ani, au trecut un an, banii erau mulți, erau de ajutor pentru o casă. Și atunci persoana aceasta, pentru că era creștină, dar totuși nu proastă, că pocăit nu înseamnă să fii și prost, i-a spus, uite care e treaba, ține-i cât vrei, dar îi transformăm în euro, că între timp euro crește. Și eu banii ai mei devin din ce în ce mai puțini. Tu mi dai mie peste 10 ani, dar suma asta peste 10 ani, poate că nu mai e nici jumătate. Vreau să vă spun că foarte rapid i-a dat înapoi. Când a auzit că se schimbe în euro, n-a mai durat o lună. Foarte rapid. Au găsit resurse ca să nu dea nimic în plus. Deci tu poți să pierzi, dar ei să nu piardă. Bine? Deci sunt multe lucruri legate de bani. Dumnezeu să ne dea înțelepciune la fiecare, că vrem să ajutăm și Biblia spune așa, tu vei da cu împrumut. Tu vei da cu împrumut, dar nu vei lua. Poate că vom și lua o perioadă, poate că va avea și nevoi, dar Dumnezeu vrea să ne binecuvânteze în așa fel încât să nu datorăm nimănui nimic. Da? Și de asta el spune, mai ales când ai banii cu dobândă la particular și când nu ți dă, ești forțat să faci anumite lucruri care să nu fie foarte bune ca și creștin față de ceilalți, dar mai rău decât asta, mai rău decât dobânda aceasta, e mita împotriva celui nevinovat. Am auzit persoane care s-au dus și au dat mărturie falsă pe bani sau gratis, tot aia e. Dacă un om e nevinovat, foarte mare păcat ne facem dacă dăm o mărturie falsă. Și dacă mai luăm și bani, ne-am făcut semnătura pentru iad. E un păcat foarte mare. Eu nu cred că l-a pus Clinton la sfârșitul listei, ci cred că e un păcat foarte mare. Pentru că omul ăla nu a greșit. Și Dumnezeu va apăra. Să știți, Dumnezeu va apăra. Dar noi ne băgăm sufletul în păcat pentru așa ceva. Să nu facem asta niciodată. N-am văzut, nu știu, nu mă bag. Știți că sunt toți oameni, tot felul de oameni. Hai, fă și pentru mine. Uite că m-am pierdut aia, hai, fă-te martor. Nu. Biblia ne spune să fim atenți la aceste dreptare, știți, care ne pot înfășura sau ne pot împiedica pe cale și ne mai spune cuvântul lui Dumnezeu că cel ce se poartă așa nu se va plătina niciodată. Dar revin la Evrei 13, așa cum am spus, ne uităm țintă la cine făcând astea? La căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Isus. Cu ajutor de la El le facem, Lui îi mulțumim, nu ne lăudăm dacă trăim în neprihănire, ci pur și simplu îi mulțumim. Iar mai jos, la versetul 4, le spune, voi nu v-ați împotrivit încă până la sânge în lupta împotriva păcatului. Și ați uitat sfatul pe care vi-l dă ca unor fii. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului și nu-ți pierde inima când ești mustrat de El. Unii oameni, ce asta, lasă că, da, Biblia e adevărată, dar, în cazul meu, dacă n-am auzit expresia asta, eu îi spun un verset din Biblie, da, dar în cazul meu. Păi versetul ăla nu e pentru noi toți, numai pentru unii și pentru alții, nu? Deci poți să disprețuiești sau poți să te descurajezi, să-ți pierzi inima. Aoleu, iar am greșit, nu sunt bun de nimic și cel rău e specialist să te faci în groapă cu o sândire. Zice, deci nici nu disprețui, nici nu-ți pierde inima. Căci Domnul pedepsește pe cine iubește și bate cu nuiaua pe orice fiu pe care îl primește. Suferiți pedeapsa. Dumnezeu se poartă cu voi ca și cu niște fii. Căci care e fiul pe care nu pedepsește tatăl? Dar dacă sunteți scutiți de pedeapsa de care toți au parte, sunteți niște feciori din curvie, iar nu fii. E și lecție de creșterea copiilor, printre altele aici. Și apoi, dacă părinții noștri trupești ne-au pedepsit și tot le-am dat cinstea cuvenită, da? Nu trebuie oare cu atât mai mult să ne supunem Tatălui Duhurilor și să trăim? Că cei, într-adevăr, ne pedepseau pentru puține zile, cum credeau ei că e bine. Dar Dumnezeu ne pedepsește pentru binele nostru ca să ne facă părtași sfințeniei Lui.
E adevărat că orice pedeapsă deocamdată pare o pricină de întristare și nu de bucurie, dar pe urmă aduce celor ce au trecut prin școala ei roada dătătoare de pace a neprihănirii. Suntem o școală a lui Dumnezeu. Amin. Da? Dumnezeu ne mustră dacă ne iubește și ne iubește, că El mustră pe cine iubește, Aleluia. ne îndreaptă pe căile Lui și noi trebuie să facem echipă cu Dumnezeu. Amin. Da? Cuvântul Lui. Amin. Nici nu pun deoparte mustrarea, nici nu mă sperii de ea, ci mulțumesc lui Dumnezeu, pentru că Biblia spune că îndemnul și mustrarea sunt calea vieții. Și dacă vrem să fim în cortul Lui, să ne locuim pe muntele Lui cel Sfânt, atunci să primim și binecuvântările și mustrările lui Dumnezeu. Amin. Și să ne dea un an de creștere spirituală. Doamne Un ajută. an de formare pentru împărăție și un an cu roadă, cu suflete cărora să le spunem adevărul din inimă. Doamne ajută-ne. Tatăl nostru care ești în cerul, îți mulțumim așa de mult, Doamne, că ne iubești. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ne înveți pe căile Tale și ajută-ne să le păstrăm, Doamne. Ajută-ne să ținem cărarea Ta până la sfârșit, așa cum trebuie din cuvântul Tău, prin Duhul Sfânt și din dragoste pentru Tine, pentru că Te iubim. Pentru că și Tu, Doamne Iisuse, ne-ai iubit atât de mult și Ți-ai dat viața pentru noi. Da. Te iubim, Doamne. Te iubim din suflet, Te iubim din inimă, Doamne. Amin. Mulțumim că Tu ne dai dragostea aceasta. Da. Slăvit să fie numele Tău în vecii vecilor. Amin. Amin. Da. Să avem o săptămână binecuvântată și avem o sărbătorită pe Lilișor. Haide, Lili, haide.